Cum sportam? Eu tare știu când intra înăuntru și făceau cu dânsi acolo. Da, așa din câte ați văzut când treceți pe acolo și ați văzut ceva, cum sportau cu dânsii? Rău sportau. Rău sportau, că ei ca că nu erau oameni. Eu, cât era o gradă la moșul meu, erau 4 căruți. Și într-o căruță am văzut o bătrână și un copil. Dar mai departe, în convoi, era lung convoiul. Unul l-a împușcat, dar pe unul l-a prins, l-a băgat să facă groapă și l-a pus în groapă și gata. Dar mătale, ai văzut cum el săpa groapa aceea? Nu, eu când numai groapa am văzut că-i săpată și pe dânsul mi-a spus că el a săpat groapă și pe dânsul l-a băgat în groapă și de eu acolo.